Festivalul Anonim, descris în trei cuvinte de către mine, topiți după imagini, fix. Îmi place foarte mult atmosfera de cinematograf în aer liber. E oarecum a doua mea casă, după București. Cred că e una de cele mai mari bucurii, iar dacă și reacția de la final va fi așa cum o sperăm noi, atunci va fi... 3 km până la capătul lumii a reprezentat anul acesta România la Festivalul Internațional de la Cannes. Emoțiile sunt la fel de mari cum le-ați văzut aici, pentru că ne-am întors într-un fel acasă. Voi, publicul nostru de acasă, care o să înțelegeți toate nuanțele noastre și cel mai bine filmul, sunteți cei mai emoționanți. Un rând de aplauze pentru oamenii de aici, pentru Sfântul Gheorghe și pentru ei. Mi-a plăcut foarte tare energia locului și sentimentul ăsta de liniște, de calm, de o lume relaxată, venită pentru un scop mai înalt ca ei și anume filmul. E din ce în ce mai bine și oricum Festivalul Anonimu e unul dintre acele locuri unde vrei să revii și niciodată nu e ca data trecută când ai fost. Sunt o rușine să fiu pentru prima dată abia acum la Anonimul. Regăsesc cumva tot ce-mi place. Film, natura asta sălbatică, prieteni, mâncare bună, distracție, discuții interesante. Deci e perfect.